What's my name? Și acum unul dintre cei... Salut, eu sunt Mihai și astăzi voi testa produsele pașii făcute de mama și le vom da note fiecărui preparat. Și pentru că nu se putea altfel, am adus-o pe Ana aici pe videoclip. Haide, Ana, vino. Hello. Perfect, trece în cadru. Așa, și acum haide să testăm. Și acum avem primul preparat, care este ciorbă de burtă. Ne aranjăm aici frumos să fie bine. Haide, Ana. Ciorbă de burtă de miel. De miel, da. De miel. Așa, ciorbă de burtă de miel. Hai să vedem. Ia și tu de acolo. Să vedem aici unde este burta. Mie îmi place și mai mult la o ciorbă de burtă. Mamă. E bună ca de obicei. Îmi bești ciorba să. Ciorba de burtă e preferata mea. Mamă. Ce foame mi-era. E de dimineață acum. Într-o ciorbă de asta e miel, nu? Exact. De miel, de burtă. Nu știu. E burdihant de miel. Ce nu poți să înțelegi. Nu vrei, dărâmă pisica acasă. Ciorba de burtă chiar e preferata mea. E și a ta? Care e ciorba ta preferată? Aia de roșii e cea mai bună. De roșii, sper. Da. Eu nu spor roșiile, nu-mi plac. Aia de roșii e cea mai bună, mai ales când e vara. Mai ales când e vară spre Da, ție. e gustul autentic de roșii. Nu sport. Nu spor roșiile. Păi da, ce notă îi dăm la ciorba asta? 10 by 10. Ce să... Păi, da, și eu zic 10, că e ciorba mea preferată, n-am cum să-mi dau 10. Acum fiecare gustul lui, dar eu îi dau 10. Și acum vom testa o prăjitură din asta. Ce prăjitură este Ana asta? Moccacino. Nu știu, am făcut-o mama aici o prăjitură, dar e bună. Un fel de tiramisu. Un fel, da, un fel. Hai să testăm. Ia, spune Ana cum este. Ia să vedem. Luăm așa frumos. Dai ce râzi? Bă, e bună moccacini asta? What's my name? Ce-ți mai O bucățică. Trebuie să termini. Păi și unde mai faci, frate, loc de celelalte preparate, mâncăruri? Băi, nu, că să-mi dea energie pentru asta și după mai vedem. Da, Nu am o atracție prea mare. n-are atâta energie săraca de ea. Bine, înțeleg, dar n-am. E bună că nu savurești un pic. Eu nu saborez mâncarea. Asta e. Ce notă îi dăm? 10, bă. 10. Eu îi dau 8, bă. Și acum avem friptură de miel. Și hai să testăm aici cu Ana. Ia de Ana. Yes. Ia să vedem. Îți place ce a făcut mama aici? Ia. Acolo sunt pana prima. Ia zi, Anu. E bun? E bun, nu? Îmi place cum am condimentat-o. A condimentat-o de o ustură pe peste tot, da. E bun. E bun rău, mamă. Ia. Bă, nu ai furat. Decât ți-au și ție. Ai, bă, că-ai dat pe asta. Dă-o încolo. Șterge și șopă și iubițel. Hai să luăm și un cartof. Lasă-mi bă arforia, ce-mi faci? Nu, că dai pe asta. Nu, ai dă-o încolo de față. A intrat și pisica. Să vedem. Nu, măi, bună rău tot. Un pic am piperată. Ia piperată. Tu-ai condimentată, nu? Aia condimentată n-ai barat-o. Place mult cartofii.
Bine că noi testăm puțin acum că... Na, până mai putem să mai testăm toate astea. Iazea nu-ți place? Cât de mult îți place? Mamă. Da, chiar e bună. Chiar e foarte, foarte bună. Ce notă îi dăm acestei fripturi? Păi eu zic 10. Și eu zic tot 10, pentru că e carne și foarte bună carne, mai ales dacă e de miel. Și acum vedeta produselor de Paște vor fi ouăle pe care hai să le încercăm. Iar arată-le noi aici, ridică-le mai sus. Aici avem ouăle. Stai să le dai pe jos. Nu le dăm, le arătăm Foși frumos. mare. Hai, ia-ți unul, ia-ți unul de aici. 20, Hai, ia-ți unul de 30 de aici. ouă. Alege. Stai, să-mi iau unul de aici, stai. Ok. Nu putem să... Și filmăm, ia alege unul. Imediat. Ia. Bă, uite, eu îl iau pe ăsta. Pare mai tare puțin. Mi se pare mie, pare. Hai, ia și-a luat din ăla mai micuț, că și e mai puternic, chiar arată. Și-a luat din ăsta mai micuță, mai mare. Uite. Pare bun, haide. Să vedem cine câștigă la battle-ul ăsta. Hristos a înviat. Adevărat am eu. Era clar, nene, al meu s-a spart. Era clar că ți-a luat pe la tare. Ok, acum trebuie să văd ce gustare. Să-l decojim. Acum haideți să vedem cât de bun este. Foarte bun. Tu-și bani aici. Mie nu-mi place. Ei nu-mi plac ouăle astea. Fier. Nici mie chiar așa mult, dar cât de cât le mai suport puțin. Și acum unul dintre cele mai speciale preparate, cozonacul. Haide să vedem cât de bun este. Ia de aici o felie. Ne-a tăiat mama frumos. Ia de aici. Așa, o să iau și eu una. Să punem aici. Dai și pe jos. Problemă. Mamă, ce bună e ciocolata, n-ai cum. Un bun rău. Uitați de bine arată. Pur și simplu are gust de cofetărie, n-ai cum. Ai gust Chiar că e de casă. Ai gust din ciocolată? Da, e bun rău. Uite, îmi luai în partea asta. Mamă, ce bună e umplutura. Normal că e bună, ai făcut-o e mama. Pur și simplu și-a luat, și... Bun rău. Nota mea e 10. 10. 10 în 10, n-am ce cuvânta. Felicitări. Nu mai pot. Nu mai pot. Nea Am mâncat multe, Nea Vasile de la Măruț ar fi mândru. Da. Am mâncat cam multe azi. Gata, eu nu mai pot. Mai poți? Eu mai iau ceva dulce. Te-ai mâncat și puțin. N-ai mâncat mult. Și în încheiere, dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog frumos să-mi dați mie subscribe, să dați like și să dați un share. Cam atât de la acest videoclip. Pa! La revedere! La revedere!